cerut voturi de la toată lumea să mă duc acasă, ai înțeles? Și Mantea cu ăștia când a văzut că pula mea că sunt nebun că vreau să plec acasă, a schimbat regula mea să da banderolele pulii mele. Bravo, trebuie să-ți dea 3 banderole de alea să pleci acasă. E greu să iei tu 3 banderole de câtă lume e în casa aia, foarte greu e. Eu am vrut să vin acasă, frate, că mie mi-e dor de casă, de prieteni, de voi, de bab, pula în emisiunea asta, ce pula mea se fac, mă cac pe aia de emisiune. Ce să mai fac? Eu mi-am îndeplinit aici obiectiv. Eu mă plictisesc, mă joc cu jocuri, fac antrenament în sală, n-ai văzut azi emisiunea? Eu făceam antrenament, păcat pe emisiunea lor. Aia știi cum a zis, că domnule, n-aveți voi cu fiare în sală, în casă și ce a zis? Băi, aduceți sală, hai, dacă vreți să mai stau în casă, mă duceți în sală, fiare. În 2 zile mi-a adus fiare, ciucă, ai văzut postarea mea, povestea aia? Făceam, aia era de acolo, ne-a adus bancă, gantere, discuri, bări, toate alea ne le-a adus ea ca să nu plecăm de aici.